urmare acțiunile tale te-au adus aici? Acum o lună am fost la FOMO. Am fost la primul meu eveniment de business și la primul festival. Pentru că FOMO e un eveniment pentru antreprenori sub formă de festival. FOMO s-a ținut în mai multe locații, au fost și mai mulți speakeri, atât din România cât și internaționali, printre care Harry Scott, Dan Walker, Jason Derulo, Steven Bartlett. Am avut parte de 3 zile de festival și vă zic sincer, au fost destule, mai erau încă 2, însă au fost destule pentru că în momentul în care am ajuns înapoi acasă, guess what? Înapoi pe treabă, super încărcat, motivat și cu cunoștințe mai bune. Partea cea mai mișto e că am filmat, am luat camera cu mine. Și astăzi o să vă fac un pic de FOMO pentru anul viitor, să vedeți ce voi cum a decurs. Acum vă dați seama că nu o să pot să vă arăt pendelete. Oricum nu se compară, oricum ce a ieșit de pe videoclip ăsta cu o experiență reală de la FOMO. Dar you wanna find out? Come next year. We will meet there. Și bineînțeles, nu o să arăt foarte multe chestii pentru că ar fi frumos să evit copyright strike-ul ăla, nu? Bun, perfect. Povestea primului meu eveniment de business a început pe 20 mai, la 4:44. Bun. Avem una bucată corn, avem bucată 2 energizante pentru că sunt încă un pic adormit. Să scot laptopul, nu pun aici, arunți un pic. Mai lucrăm o leacă. Avem o veste deplorabilă. Ghiciți ce? Așa ca și idee. Se vede, nu se vede? Este o întârziere minunată. Bă, ce trebuie să putea și mai rău? O părere foarte bună despre Gara de Nord până acum. Părerea este... Da. Și am ajuns în București. Vă spun sincer, nu mi-a luat mai mult de 10 minute să fiu aproape călcat de mașină. Dar e ok, n-am pățit nimic, sunt întreg. Mi-am luat mai apoi un Uber și am mers la Airbnb. Bun venit în București. În New York de România. Abia aștept să merg să mănânc ceva pentru că sunt rupt. Deci ca să vă dau o idee, n-am mai mâncat de alaltăieri. A fost un drum mișto. Dar distracția începe de acum, pentru că mâine începe FOMO. Până atunci mă mai retrag un pic, o să stau pe dreapta, nu o să vreau să mai fac aproape nimic.
poate un pic de tot mai lucrez când vin de afară. Camera o să o las aici, o să mă duc să stau mai liniștit. Ne auzim mâine la prima zi din FOMO. Bună dimineața, 21 mai, miercuri, prima zi de FOMO, e ora 7, o să trebuiască să merg să-mi iau bărțara de aici, de prin zonă de undeva, dar la ora 9, până atunci ce avem de făcut e să mai ne învârtim un pic pe aici, mai am un pic de treabă de făcut pentru că au apărut niște chestii, o oră jumătate, să rezolv aici și după mergem să ne luăm brățara. O chestie care mă irită așa un pic pe creier, oare dacă o să iau o camera, nu o să zică nimeni nimic? Ar fi mișto să nu zică nimeni nimic, că totuși merg acolo cu o cameră, nu că e mare camera sau ceva gen, dar e clară intenția. O să fie interesant, dacă nu, filmez cu telefonul, nu e mare chestie, 4K 30 de frame-uri, mă pun la treabă și după ne auzim. În ziua întâi, acesta este outfit-ul, se numește măslină. Haideți să vă iau cu mine. Sunt curios câtă lume mă întreabă ce fac din moment ce mă vede cu camera. Strategie de networking. Să-mi iau telefonul pentru că o să-mi am cât de lucrat, poate așa pe drum cât timp merg. Mă pun, mă încalț și am plecat. S-a produs networking. El e... Plus 300 de lei. Vai, încă o dată, nu știai ce faci. Nu, așa las, Da? zi. Ok. Salut, numele meu e Alex, am propria firmă, dezvolt site-uri web și fac marketing. Câți ani? 17. Bine, îmi puneam și bonus, adică frumos. Felicitaciones, domnule, felicitaciones. Deja s-a produs networking, nici bine n-am intrat. De ce? Pentru că camera, exact ce vă ziceam. Se vede, e perfect, e strategia perfectă. Sperăm că o să rămână acolo în calendarele fiecăruia ca ziua în care ne-am pus bazele viitorului nostru mare business sau în care am pornit la drum pentru a ne îndeplini visul sau visele. O să fie multe zile pline. Sper că v-ați blocat niște mai relevant sau mai interesant. Legat de partea de business, odată ce m-am decis că vreau chirurgie estetică, faceți niște eforturi îngrozitoare pentru visele voastre, nu le dați seama, nici eu nu le-am dat seama. Și atunci e foarte important, oamenii cu care noi colaborăm, că viața nu mai reușim acum singur, nimeni să nu mai credeți, chestia asta nu se poate. Fiind vorba între noi, după 4 ore de FOMO, e tare mișto experiența, e tare mișto. Fix acum pe fundal e o piesă care gen e făcută în engleză, fix pentru FOMO. Îmi pun aici sec și o cola și așteptăm evenimentul următor. Avem pauză până la ora 2. Nu știu cine vine la 2, dar ca de obicei o să-mi pun și o să filmez. E un pic opozitorie, foarte multă informație. Închid camera, iau și o gură de pauză și o gură de cola și ne auzim după. Cred că singurul lucru care m-a ținut să aduc brandul în punctul ăsta și care a funcționat foarte mult pentru mine a fost perseverența. Doar că, cum spuneam și mai înainte, probabil cel mai important lucru. Ce a făcut diferența a fost că eu înainte, când tot timpul eșuam, la mine era o perseverență, doar că o perseverență proastă, că altfel nu pot să o numesc. Pentru că eu trebuia să reușesc cu orice scop, adică la mine nu există altă variantă, eu nu puteam să accept că nu reușesc. Ceva simplu și cu impact real, ce le-ai recomandat să încerce 7 zile? Se pune și astăzi. Practica vizualizării, dar într-un alt sens, în ideea în care, exact cum e și o teorie, cred că se numește sau teoria mașinii roșii, că dacă te gândești la o mașină roșie, începi să vezi mașini roșii. Dar tu singur o să-ți creezi environment-ul. O să-ți dai tu, nu universul. Da, exact. Tu singur o să-ți dai ce ai nevoie ca să atingi acel obiectiv pe care l-ai. Și poți să începi cu lucruri mici, de aia să-ți demonstrezi ție că poți să faci chestia aia. Eu vă spun că la mine a mers. Și asta a fost prima zi din FOMO. Hai să mă întorc să
fiu și la lumină. După o zi de genul, chiar mi-am luat acum câteva chestii de ronțăit și de băut. O să mă pun aici frumos la masă și o să mai lucrez, pentru că vreau să ajung mai la zi cu tot ce am de făcut și să mă concentrez pe chestii mai importante. Ce am eu de gând să fac azi, după ce îmi termin treaba, e să intru pe Miro, care e o platformă, să zicem, unde poți să faci mind mapping like crazy. Și vreau să intru toate informațiile mele pe care le știu sau le am în laptop, să iau și să le pun acolo, să fie practic și o bază de date a unui întreg proces de branding, atât de la strategie cât și la design, tot. Vreau să bag acolo cât mai multe chestii. Pentru că vreau să am... Vreau să am acolo pe Miro tot procesul ăsta. Cred că vreau să-mi dovedesc din nou mie câte știu și gen să pot să vizualizez câte informații am în cap, pentru că cred că încă nu conștientizez câtă informație am eu în cap. Și pentru că e și foarte multă, unele chestii sunt 100% convins că le-am uitat și odată puse în Miro o să mi le reamintesc și o să pot astfel să pot vorbi și mai bine despre branding. Vreți să vă mint când vă zic că visul meu este de a fi pe o scenă și a vorbi? Nu o să mint. Însă până atunci mai avem un pic de tras, o să mă pun să mă schimb și mă pun la treabă. Overall, experiența FOMO din prima zi a fost foarte, foarte mișto. Am mai văzut niște personalități mișto pe care le urmăream. E mișto să fii așa, nu știu, într-un hotspot al activității antreprenoriale. Pentru că să stai departe de ea chiar nu ți-e benefic. Bine, gata, mă pun la treabă. Hai că filmează. Văd că s-a aprins la roșu. Prind oportunitate să spun pe cameră că s-a speriat de masă. 4K. Ne respectăm, filmăm 4K. Că dăm export în 3 ore e partea a doua. FOMO. Da, cealaltă vezi să nu rup. Nu rup. Social anxiety, fuck it. Bună dimineața de pe Calea Victoriei, la o cafeluță elegantă. Suntem aici de față cu o fostă colegă de liceu. Bună. E adevărat că n-aveam viață socială? Relativ, da. E grindă. Când e cunosc, e grind. Nu dau iarbă. Nu, ești hustler, așa. Așa. Pe seară începe distracția, mergem la sala Palatului, unde vine Eddie Scott, Dane Walker. Travis Scott? Eddie Scott. Nu vine Travis Scott, dar vine Jason Derulo, dar nu azi. Și Sara Almadani. Ne auzim după ce ne finalizăm și aici cafeluța. When you're the owner, it's more than just business. It's personal. The challenges you face are unique, so why should your solutions be the same as everyone else's? They shouldn't be. In a world where the same advice is repeated, we say it's time to listen to voices that resonate with your journey. Real people, just like you, who carved out their own path, who built their future on their terms. For some, it led to opening an office. Others just opened new tab at the neighborhood coffee shop. Some crossed continents, while others connected across them, each pursuing their work, their way. The only rule? Freedom. These stories are still being written. What about you? Step forward, embrace the unknown. Go ahead, make it your own. She believed that her destiny is failure. She started with $57
and build a thriving business from the ground up. Today, she's recognized as a leading voice in the intersection of ADHD and entrepreneurship, inspiring others to harness their brains as catalysts for success. Are we ready? Yeah! Let's go! Please welcome Ari Scott! I'm on the Scott net, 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 I'm on the Scott net. Hey everybody, how are we? As you can see, my name is Ari, and for a very long time, success felt impossible for somebody like me. I was expelled from school, I was fired from 5 different jobs, and honestly, if I had to describe the early chapters of my life, the story would just be quite depressing. It would just be pretty bleak. As an entrepreneur, we are staying away from novelty. That's the thing that puts you back in the dopamine trap. That is the drop shipping, right? That is the ads that get you and make you think, oh, I'm gonna be rich if I do this right now. We're not doing that. And the other one is urgency. Urgency is a stress motivator. We don't wanna be stressed. So, passion and challenge. That is what you wanna aim for. Challenging enough that it keeps you interested in it, that you have to keep learning, but passion. Make it something that you love. Make it something that you are proud of. I wanna build a business so that nobody can tell me what to do. Basically, right? So if that's you and that appeals to you, if the idea of having a business where you are in control, no one tells you what to do, where you are free, where you have a sense of fulfilled time, freedom, if that's you, this is the business model for you. I think easily the biggest challenge that people with ADHD face is a lack of self-belief. If you're feeling those things, I want you to remember something. Some of the most significant change makers and innovators through history had ADHD. Next in line, we were talking about branding, right? Next in line, you are going to meet an Aussie. Please welcome Aim Walker. What's up, Romania? How are we? You guys are fucking far from Australia. And my friend Alex, who picked me up from the airport, said to me, Romania has the best coffee. And I was like, no. But it's good. You guys have fucking amazing coffee. I will say that. The best I've ever experienced overseas ever. But if you ever come to Australia, I don't know, it's close. It's close. Guys, I'm excited to talk to you today about personal branding, but can I just get a raise of hands if you know who I am? Really? What the hell? Who would have thought? Okay, cool. I feel like kind of popular now, that's cool. But 90 days is enough time to change your life if you can truly commit, if you can have an enormous amount of focus. So the first rule to creating a personal brand is control your time. So you guys can understand my background. I grew up in and out of foster care. I went to 37 different schools. I was abused by my father. I was hospitalized when I was 6 because of my father. I grew up in domestic violence, and I was in and out of foster care until I was 13. Kicked out of home when I was 16, and worked full-time since I was 16 years old, and also kicked out of high school twice. Fired from 8 jobs, no degrees, and no home. That's my origin story. So you're either moving forward or backwards. With the time that we invest, we need to understand that we're either investing in moving forward, we're not doing that, we're moving backwards. She started her very first business venture at 15 years old and became a successful entrepreneur, receiving an honorary PhD in leadership and women empowerment for inspiring women all over the world to become business owners. Sara Al-Madani at Modern Owners. Please welcome
my first time here, and when we were driving from the airport, I told my best friend in the car, I said, I want to live here. Usually when I give talks, I do them very unorthodox, unconventional, and I want everyone in the crowd to just have an open heart, have an open mind, and be open to something completely different. Because when I found out that I was the last one giving the speech, I was like, okay. I thought I was in the middle, so I was like, I'm going to give a short speech, just, sweet, teach them a couple of things. When I found out I was the last one, I was like, I'm going to take my sweet time, and I'm going to take you guys on an immersive experience with me, where we're going to go out of here mentally, okay? So I just want you to have an open mind, be open with me, so we can have this experience together. If I go through any childhood trauma, it builds resistance, it builds a safety mechanism for me, so I have layers and layers and layers covering who I am for me to survive. Now listen to this bullshit, okay? This is my list. I used to have a lot of problems when it comes to safety. Who has problems with safety and trust in business and relationship, anything? Don't lie, more hands. Yeah, all right, let's see. So I thought as an entrepreneur since the age of 15, if I have trust issues, that's what entrepreneurs do. All my friends told me, yeah, it's normal to have trust issues as an entrepreneur. You know how much people want to steal your money? I heard this from a lot of people in the spiritual community, and they all said, we are spirits, we're giving a human to take care of. A doua zi de FOMO, cea mai așteptată zi, pentru că sala Palatului se deschidea și speakerii internaționali veneau. Harry Scott, Dane Walker, Sara Al-Madani. A fost superb, genial să văd personalități mari, printre care Dane cel urmăream, de Harry și de Sara nu prea știam, dar să-l văd pe Dane a fost mișto. Și asta e mișto la evenimente mari, pentru că vezi niște oameni care îi vezi doar pe internet. Când îi vezi, e sentimentul ăla de, like, holy shit, omul ăsta chiar există. Ultima zi de FOMO, ziua a treia. O să mergem acum la grădina Alhambra, pentru că mai sunt câteva activități legate de branding. La 12:30 știu că o să fie și un speaker cu care m-am auzit eu pe un meet acum vreo 3 săptămâni, 3, 4. După o să mergem la sala Palatului, unde mai sunt câteva evenimente. Probabil o să mai trebuiască să filmez și niște chestii cu Sandu. Ultima zi de la FOMO. Aici la Apollo. Numele meu este Ivanov Luis, alături de Fâț. Aceasta este camera mea, un FX3 cu un Atomos și micro... importanță. Așa. Fâț, ce facem astăzi aici? Ne pregătim să filmăm niște content lui Sandu Bobășan, după să fugim înapoi la Alhambra, pentru care speaking Burciu. Cunosc și un hero. Ai făcut hostile takeover pe timpul meu? Poftim? Ai făcut hostile takeover pe timpul meu? Absolut deloc. Doar imortalizăm un pic momentul pentru cameră, ca să am ce să pun pe videoclip. O să fie un clip de 40 de minute, cred că, da, mă rog. El e Sandu. El m-a dus aici. Eu sunt recunoscător. Mulțumesc. Pe scurt. Hai că aș contribui cu ceva și aș spune că nu eu l-am adus aici, ci seriozitatea, disciplina, creativitatea, felul în care se implică în toată activitatea pe care o avem împreună, l-a adus aici. Pentru că dacă era un om leneș care nu livra la timp și foarte bine lucrurile pe care le livrezi, cazul ăla nu era aici. În urmare, acțiunile tale te-au adus aici. Nu am spus suflet. Nu mai zic nimic. Dacă ne era ceva filozofii, nu putem să contribuim. Nu e foarte bine. Da. Mulțumesc. Ce ai învățat aici? Să mă pun dracu la treabă. Dacă ar fi să rezum totul, ar fi să mă pun dracu la treabă. Am un tricou de la Porc pe care scrie mare Get Shit Done. Tricoul galben, de la filmările alea. Galben. Efectiv. That's all. Da. Ai tot pachetul, trebuie doar să faci. Mulți dintre noi avem tot pachetul, dar nu facem. Lipsă de acțiune. Da. Între timp, banii și oameni, ce ai alege? O singură resursă dintre ei? Unde scuburile? Unde scuburile să le iau? Eu cred că aș lua bani ca să pot să monetizez cât mai multe canale acum, să pot să promovez cât mai mult material. Oamenii am nevoie să deleg chestii. Deci, Dar majoritatea tinerilor au foarte mult timp. În urmare, nu aleg timpul. Dacă ești totuși un om destul de autonom și știi să-ți faci lucrurile, da, ești
poți să livrezi lucrurile de care ai nevoie, atunci nu alegi încă oameni. Faptul că nu alegi oameni înseamnă și că poate ți-e frică, că nu știi să delegi, că nu știi să faci management pe ei. Sunt șanse mari să simți un fail mai mare când faci fail față de oameni decât când faci fail față de bani. Failul financiar poți tolera mai ușor decât failul pe care l-ai în relațiile cu oamenii. Iar dacă ai ales banii, înseamnă că este principala resursă de care ai nevoie ca să poți să faci next step. Care e cel mai scurt drum către bani? Cel mai scurt drum către bani? 90 de zile de postați. Da. Cel mai scurt drum către bani este consecvența în a face ce știi cel mai bine. Ce frumos ai împachetat. Așa e. Și tu ai spus mai înainte că faci cu plăcere ceva ce... Știu. Ceva ce știi să faci bine de tot. Că de-aia faci cu plăcere. Că știi să faci. Știi? Mecanisme în care fondurile la Series A, poate nu la Series A, dar mai departe sau putem spre Series B, zic ok, hai să mai curățăm din acționariat și atunci distanța între, hai să spunem, un Pre-Seed și un Series B. Că, apropo de investment și așa, până în septembrie aveam 4 și am încheiat o turnă de investiții și am ajuns la 8 din septembrie până azi. Astăzi cred că folosim atât de puțin. Noi avem impresia în social media că ăsta înțelege foarte multe despre noi și că cât de mulat e cumva pe comportament. Până am lucrat împreună înainte de a fi împreună, Ana a avut un startup, a primit funding, ea m-a angajat pe mine pentru a ajuta pe anumite aspecte legate de afacerea ei. Going from sleeping on the street, for real, to funding 19 of his own companies. Simon Squid! Hey! Hi Romania, how are you? So, what's the purpose of life? Exactly. Follow your dreams. I'm going to try and share with you, I think I figured it out. I think I've actually figured out what the purpose of life is. It's a bit nuanced, and I'm going to try and go a little deep on it, and I hope I can keep you entertained while doing it, because it is a little bit deep. And at the end, if you don't mind staying with me through the ramble of this explanation of what is the purpose of life, I can answer some of your questions and hopefully help some of you. Deci dacă nu imortalizezi momentul ăsta, chiar am pierdut. Deci ca și idee, ne-am pus unul lângă altul, acum la Squid. Out of nowhere, mă întreabă omul ce părere am despre Squid. Și povestim, mă întreabă cum mă cheamă. Facem schimb de nume, Adrian, Sebi, acum am ținut minte. Bun. Și îmi zice omul, parcă îmi par cunoscut de undeva. Băi, eu am rămas pră, s-o bagă vrăjeală, știi, că poate mai ne-am auzit pe la Nuc, Alhambra, ce mai fost. Omul zice că mă știe din ZTA de când făceam mituri în Dior. Bate. Prea random, sincer. Deci, n-ai cum. Deci, mi-ai dat acum o stare, n-ai idee. De ce? Cum te simți acum? Simptom, gen toată chestia, gen tot ce a fost în ZTA și cu Dionul ăla, știi, pare cum face parte din trecut deja, știi? Ok. Nu mă așteptam să mai mă recunosc de acolo sau ceva, știi? It's not good enough to just simply be in a cool country like Romania. In any booming economy, there are some businesses that are going to be in decline. In any declining economy, there are some businesses that are going to be booming. So it doesn't really matter what the economy is doing. What matters is something called demand and supply tension. Doing an event or a workshop that is an introduction to something as opposed to being able to buy something, you can attend the introduction first and then buy it. So an introduction event, very, very powerful signal of interest. Joining a discussion group. One business that I know, she set up a discussion group and it was all about fertility and the best things to do to improve fertility. She got 21,000 people to join the discussion group, and as soon as the discussion group had gotten so big, her clinic has never had to do marketing ever again. All she does is just a weekly discussion, people join the discussion group, and then her marketing is she's always oversubscribed.
He built a multi-million-dollar company before turning 30. Now he's one of the most compelling voices in business and personal development. Please welcome the insightful and dynamic, the host of the Diary of a CEO podcast, Steven Bartlett. Please welcome the FOMO! Steven Bartlett! Welcome to Bucharest. Thank you for having me. Damn, people are fired up here. Happy to come back in. It's a great honor, of course, to be in this chair and to have this opportunity to, be face to face and to interview you, who's interviewed the whole world, pretty much. So we see the success, we see the confidence, the happy, sexy millionaire image, the brand, Steven Bartlett. How do you do it? What did you just call me? I take it, that's kind. How do you do it? And I'm talking about the unfiltered truth, please. Yeah, it's obviously interesting for me because I've been in my life every day. So everything you've just said and the reaction is all still like fundamentally extremely strange to me. Because, I was born in Botswana, in Africa, moved to the UK when I was a kid, and from the age of about, let's say 16 to 18, I've just been doing something, and I've done it consistently, and then these kinds of things happen, focused on acquisition of knowledge. I would look for a high conviction, high humility, which seems like a paradox, but it's essential, which is the high conviction means this is what I believe, and the humility is I think I could be wrong. The evidence was there to say this is not what customers want. And I was like, la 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 la, and just carried on going anyway, until we basically ran out of money. The evidence was there. And in fact, that company ran out of money, and so what I did, I was like it's a bit of a long story, but it was a student notice board. I would also look for really good storytellers, because storytelling, also known as sales, is the prerequisite for hiring great people, raising capital, persuading customers, suppliers, manufacturers to get on board with you. So I'd look for whoever in the room was telling the best stories and understood the art of telling great stories. Și cam ăsta a fost FOMO. Un eveniment minunat, un festival minunat. Overall, pentru mine toată experiența asta de la FOMO a fost o gură de aer a ieșit din spațiul ăsta meu de lucru. Am mers și a cunoaște ceva persoane, de a afla noi informații, de a simți că sunt în locul unde trebuie să fiu. Bineînțeles, până săptămâna următoare, când am mers în team building cu librăria de design, unde din nou, logic, am filmat și vlogul urmează să iasă și el. Wow! Deci a fost cea mai frumoasă perioadă din viața mea, sincer. Vlogul din team building it's on its way, și până data viitoare, hai să fim toți bine.